Cei care n-au fost foarte inteligenți ajung să predea. Bună, hai să învățăm primele chestii de programare. Dacă nu știi ce e cu aplicația la care ne uităm acum, poți să te uiți în descriere să cauți cursul complet. E parte dintr-un curs de programare pentru începători. Dacă ești deja în playlist, îmi cer scuze că a trebuit să repet introducerea. Hai să începem. Nu vom intra la prima lecție, cum poate te-ai aștepta. Vreau mai întâi să intrăm la Playgrounds sau stână goală în cazul în care folosești versiunea în limba română, dar îți recomand să folosești versiunea în engleză pentru a te familiariza cu limba engleză pe care o vei folosi mereu în programare. Nu ne interesează instrucțiunile, hai să ștergem codul pe care îl avem și să scriem prima noastră instrucțiune. Vom scrie instrucțiunea move, urmată de două paranteze și parantezele astea sunt importante, altfel Miorița nu va înțelege ce îi cerem. Această instrucțiune, cu totul, move, paranteză deschisă, paranteză închisă, o face pe Mioriță să meargă un pas în față. Dacă îi dăm run, vedem că exact asta face. Dacă vrem să meargă mai multe căsuțe, pur și simplu punem instrucțiunea move, cu paranteze, pe mai multe linii. De data asta vedem că a rulat instrucțiunea move de la linia 1 și instrucțiunea move de la linia 2. Asta înseamnă numărul de aici. Dar avem o mică mare problemă în momentul ăsta. Programul nostru cu două instrucțiuni move a funcționat, dar acum dacă îi dăm run, nu mai funcționează. Asta e o lecție importantă pentru cariera ta în programare, să nu presupui absolut niciodată că un calculator este mai inteligent decât știi sigur că e. Trebuie să-i dai instrucțiuni simple, pe care le cunoști și pe care știi sigur că funcționează. Dacă nu știi toate instrucțiunile, poți să le cauți de obicei. În acest caz am pus-o pe Mioriță să meargă și să mai meargă o dată, dar la niciun moment nu i-am spus să se întoarcă de unde a plecat prima dată. Avem butonul de reset, despre care spuneam că o resetează, dar trebuie mereu să ne aducem aminte să îl apăsăm. Atunci când facem un program, e bine să îl gândim astfel încât să ruleze la fel și predictibil de fiecare dată. În cazul nostru, pentru a face asta, vrem ca Miorița să se întoarcă mereu, chiar fără să apăsăm noi butonul de reset. Și pentru asta există instrucțiunea reset, din nou urmată de paranteze. Și punem instrucțiunea reset pe prima linie. Deci ce o să facă Miorița acum? Hai să rulăm în debug ca să înțelegem. Prima dată se va întoarce la poziția inițială. Este deja, dar nu o deranjează. Apoi va rula de la linia 2 instrucțiunea move, care o face să meargă o căsuță înainte. Foarte bine. Apoi la linia 3, instrucțiunea cealaltă move, deci move de la linia 3, chiar dacă e fix aceeași instrucțiune, sunt două instrucțiuni diferite. Deci rulează asta, după ce a rulat, s-au terminat toate instrucțiunile și s-a terminat programul. Și așa se face că acum avem un program care rulează mereu la fel și mereu este predictibil ce va face. Întotdeauna trebuie să știm sigur ce va face programul, să nu lăsăm loc de interpretare, cât de mult putem. Următoarea instrucțiune pe care vreau să o învățăm, o să o pun aici în continuare și o să o scriu turn right cu R mare, fără spațiu după turn și din nou cu paranteze. Această instrucțiune va face Miorița să se întoarcă spre dreapta, deci în sensul acelor de ceasornic. Să lăsăm doar turn right și vedem că s-a întors. Dacă îi facem debug, prima dată se resetează pentru că a rămas instrucțiunea de reset, apoi se va întoarce spre dreapta. Ne uităm că acum se uită spre vest, adică spre stânga, și când s-a executat turn right, se uită în sus. Deci s-a întors cumva de la 9 la 12. Acestea sunt cele trei mari instrucțiuni de care avem nevoie pentru a merge la prima lecție. Din nou, la această lecție nu prea ne interesează instrucțiunile, comenzile și provocarea, nu încă, dar poți să le citești pentru a primi informații, aproximativ aceleași informații, dar formulate diferit față de ce voi povesti acum. Dar nu ne interesează instrucțiunile și să ne facem stâna cât mai mare. Vedem că avem deja foarte mult cod de programare scris. Aproape tot este verde, în afară de câteva linii care sunt instrucțiunile pe care le-am văzut deja. Acest cod verde, și este verde doar în acest editor, în alte editoare poate o să fie gri, în altele poate altă culoare, dar acest cod verde reprezintă comentarii.
Comentariile sunt bune pentru noi pentru a ne explica nouă sau altor programatori care lucrează la proiectele noastre ce se întâmplă în cod, sau putem inclusiv să comentăm linii de cod pe care nu vrem să le rulăm dintr-un motiv sau altul. În acest limbaj există două tipuri de comentarii. Comentarii de linie care încep cu // și apoi orice scriem va fi ignorat. Și mai există comentarii de tip bloc care încep cu / steluță și se termină eventual poate pe altă linie cu steluță / și în acest caz tot ce este între aceste două grupe de semne va fi ignorat. Deci este comentariul de bloc. Inclusiv dacă se întinde pe mai multe linii, dacă e pe o linie, nu contează. Odată ce a fost activat comentariul, nu se mai dezactivează în niciun caz decât atunci când îl dezactivăm cu steluță /. Cu ce vreau să rămâi în urma acestei lecții este modul în care să privești calculatoarele. Acestea nu sunt foarte inteligente, nu atât de inteligente pe cât cred anumiți oameni, ci par inteligente pentru că au fost programate de obicei de oameni foarte inteligenți. Cei care n-au fost foarte inteligenți ajung să predea. Asta e regula. Dacă știi, știi, dacă nu știi, predai. Evident, într-un limbaj real nu vei controla o oaie, poate vei controla altceva. Poate vei controla un buton și va trebui să spui ce se întâmplă pas cu pas atunci când se apasă butonul. Așa că te încurajez să nu reții foarte în detaliu aceste instrucțiuni move, turn right, reset, pentru că sunt specifice doar acestui limbaj, dar să rămâi cu faptul că folosind niște instrucțiuni specifice unui limbaj, poți să controlezi calculatorul să facă exact ce vrei. În cazul nostru, controlăm Miorița, o facem să meargă, să se înrotească, să se teleporteze și toate cele. Mai vreau să rămâi cu ideea de a scrie instrucțiuni exact așa cum trebuie scrise. Nu putem să facem greșeli de sintaxă pentru că ceva nu o să funcționeze. Miorița efectiv va țipa atunci când o punem să facă ceva ce nu înțelege. Și așa se va întâmpla și când vei folosi limbaje de programare reale, calculatorul va refuza efectiv să ruleze programul tău. Și să nu uiți de comentarii. Asemenea, comentarii vei găsi în toate limbajele de programare, inclusiv în unele care nu sunt considerate de toți limbaje de programare. Poate în unele vei găsi exact aceleași tipuri de comentarii cu // și /steluță, sau vei găsi alte semne care denotă comentariu. În unele poate să fie diez, în altele am mai văzut -, spațiu, pot să fie diferite sintaxe, dar faptul că este comentariu este cam același în toate limbajele, în sensul că nu va fi executat de către calculator. Te încurajez să rezolvi provocarea acestei lecții și să o ajuți pe Mioriță să ajungă la pătratul cu iarbă. Adică să ocolească gardul, trebuie să ții minte că nu poate să sară, deci va trebui să meargă cumva pe aici, să ajungă până aici. Și folosind instrucțiunile pe care le-am învățat azi. Multă baftă și ne vedem la lecția următoare. Pa, pa!